S-a făcut. Dar nu le zici bigă. Și bestial făcut. Iar cu prostile lui, cu Bonnie Tyler. Videoclipul a fost votat cel mai chicios videoclip din anii 80. Și-o refăcut melodia în funcție de ce se întâmplă în videoclip. Și nu, e foarte comic. Dar bun, dar care ar fi, încă o dată, dacă sunt frământări sau cum o zis aici băiatul, că nu avea nicio problemă. Atunci auzi probleme... Nu sunt problemele personale a fiecăruia. Fac problemele, da? Singurele probleme care apar sunt alea care ți le faci tu. Că prost. Păi cam în general alea. Da, și nu, sunt multe aici, că am văzut, de exemplu, diferența. Noi am făcut foarte multe evenimente prin țară în anii trecuți, era mania mea de a face mii de evenimente, eu tot vorbeam de ele. Unde primeam întrebări erau alea de prin București, foarte multe întrebări, veneau alea de prin Iași, Constanța, mă, și când intram în vestul țării, Cluj, Timișoara, Oradea, în o tăcere. Așa? Așa și la Blocktrip, exact așa. Și la sfârșit, când se termină evenimentul, vine la tine și te întreabă, se face așa o fază lungă, da? Sunt multe probleme nespuse, da? Și care câteva la Blocktrip au fost puse, dintre care una dintre ele era asta, subiectele. Dom'le, noi despre ce să vorbim aici? Că nu avem concerte, că nu avem vizite, că nu se întâmplă nimic. Bă, se întâmplă. Când mergi și ieși în oraș și vezi, se întâmplă. Ce știu, te ieși cu mașina în oraș, vezi că merge ambulanță sau vezi pompieri. Pac, te urci rapid, te iei după pompieri și faci poză la tot ce vezi acolo, da? Că sar oameni, că s-au mai aruncat unul în cap, poză și scrii pe aia pe blog. Și s-ar putea să ai un articol foarte bine încotat. Că ea acolo. Sau inclusiv asta acum, adică pe mine mă miră când spui, doamne, n-au venit la întâlnirea cu primarul, bă, dar înseamnă că au blog degeaba, sorry. Dar sunt unii care chiar au blog degeaba, adică te plângi când ai subiecte și nu până la întâlnirea, că nene, ar trebui să genereze, să vii cu setul de întrebări pregătit, pac, pași la fiecare. Pot și asta s-a speriat de subiecte. Vorbesc foarte serios. Deci, s-a speriat de subiecte. Mi se pare că ar fi important de discutat, puțin o temă mai importantă, ceea ce s-a întâmplat, ce se numește acum Citizen Journalism. Care se poate face. Nu știu dacă Time Magazine, acum un an, pe persoana anului, au zis că e Jiu. Deci e un shift din ăsta de paradigmă prin care, într-adevăr, presa tradițională o să moară și suntem noi ca oameni educați, civilizați, în stare să o înlocuim sau nu? Pentru că e ceva foarte, cum spun, e ceva revoluționar în modul în care